Au înflorit panseluțele. Cât e de frumos! Priviți! Iară, nu am putut rezista. Deci, acesta va fi, sper că ultimul haul pe următoarele 2 luni sau o lună jumătate, cel puțin, pentru că deja am ajuns la fundul sacului. Bună și bun venit într-un nou vlog. Cam pe nepusă masă acest vlog, pentru că nu asta aveam în plan să filmez, dar s-a întâmplat și întâmplarea trebuie să aibă și un final. Așa că am fost la școală și am fost la Altex ca să-mi iau un card de memorie, Hama, și am văzut că e la ceva reducere, că e ceva Black Friday. Și când am ajuns acolo, bineînțeles că nu am găsit cardul, pentru că e doar online. Așa că mâine sper să-l mai găsesc. Dar n-am rezistat tentației și am luat un singur lucru de la Altex, și anume Lego ăsta pe care l-am căutat de foarte mult timp. Era, cred că vreo 70 ceva de lei. Ăsta cu trandafiri. Și acum l-am luat la 55. Că era de Black Friday. Și, nu știu dacă mai știți, dar am luat Lego ăsta. Și inițial fusese la 160 de lei. Eu l-am luat cu 135. Și acum, același Lego, la Altex, la reducere, era 85 de lei. Sau 89, ceva pe acolo. În orice caz, să-ți bagi unghia în gât, dar asta este. Îl am ăsta de, cred că de vreo 4 luni, cam așa. Da. Asta e, dar cu ăsta am așteptat, pentru că ăsta l-am văzut când au apărut florile astea de Lego. Puina a făcut reclamă exact și a construit exact chestia asta. Și am vrut să iau și eu trandafirii ăștia și se păreau tare scumpi. Am zis că nu dau atâția bani pe ei, dar am dat pe la 135. Oricum ăla e dublu cât ăsta. Da. Deci, în fine, oricum acum 89 de lei, cred că vă dați seama că e o oarecare diferență. Și, cum am fost azi la școală, sunt 2 seconduri pe acolo, cu Mana și încă unul, în care în al doilea nu găseam absolut nimic niciodată, când intram foarte rar. Acum am zis, hai să intru, că era ceva redus, totul la 5 lei sau ceva de genul. Și am găsit, tot ce veți vedea a costat 25 de lei. Dar nu știu cum am găsit chestiile astea. Deci nu știu prețuri așa să vă zic. Însă am luat ăsta, care este, nu știu dacă e cusut la mașină sau cum e. În orice caz mi-a plăcut. Ăsta poate fi pus ca pagină în jurnal. Toate astea o să le spăl, dar... Apoi am găsit batistuțele astea și astea au fost la 50 de bani. Asta știu că mi-a zis că astea sunt la 50 de bani. Și le-am luat pentru că au, nu știu cât se vede, dar au florile astea. Și mă gândesc că vreau să fac jurnalul acesta cu flori și cred că voi începe cu el, pentru că am o idee la copertă și vreau, deci de 2 zile stau numai cu gândul la coperta asta și trebuie să-l fac. Deci mâine o să fac o pictură, și anume Ursul Panda Gao Gao, și acest jurnal, coperta de la acest jurnal. Deci vor fi pe 2 canale, 2 chestii diferite. Dar am luat batistuțe așa și am luat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ta-na! Și am văzut că Andreea de la Vintage French Inspirations a început un jurnal din ăsta de botanical journal, zice în engleză, de botanică, cu flori din astea. Și mă gândesc că astea ar merge super la jurnalul ăla al ei, așa că o să împart cu ea. O să-i trimit o parte din aceste batistuțe.
Așa. Un alt lucru pe care am mai dat 50 de bani este chestia asta, care este cu, nu știu ce flori sunt astea. Inițial am crezut că-s lăcrămioare, dar nu sunt. Dar mi-au plăcut tare mult și tot pentru jurnalul ăla și tot așa ca jumătate de pagină. Mă gândesc că ar putea merge. Apoi am luat chestia asta, care e pe două fețe. E ceva unguresc, mă gândesc, că așa îmi inspiră chestiile astea. Dar am zis că, ce știi voi, folosi vreo, poate, eventual în jurnalul acela al comunismului, o să văd. Apoi am luat chestiile astea, tot cu gândul la acest jurnal cu flori. Și mă gândesc ori să pun ceva textil pe o pagină sau să tai florile astea, încă nu știu. Și am luat două, pentru că două erau, cred că sunt ceva table runner din alea, nu știu cum le zice, traverse din alea. Apoi am luat săculețul acesta care se închide cu fermoar, ca să mai pun din ce am mai cumpărat. Și ăsta are și un buzunărel. Și mă gândeam să pun mileuri și chestii pe care le voi folosi. Apoi am găsit chestiile astea care erau prinse, dar le-am desprins eu ca să le vedeți. Cât de frumoase sunt. Și mă gândesc că și ăsta ar merge, pentru că are floarea asta și ar merge așa pe jumătate. Deși mi se pare cam mare. Dar cu el au mai venit și astea două micuțe. Însă astea două mă gândesc să le păstrez așa micuțe, pentru că poate anul acesta de Vlogmas mai fac un brad din acela sau poate altfel de brăduț din acela cu mileuri. Și de asta o să îl țin. Astea erau 5 lei. Și acum am dat foarte puțin pe ele în orice caz. Apoi am luat chestia asta. Și tot așa l-am luat pentru ori un pocket, că văd că are floricele. Și poate ar merge ca și pocket în jurnal, ca un buzunărel, ceva, o să văd. Apoi am găsit chestia asta, care este o perdeluță cu fluturaș. Ia, priviți cât e de frumoasă. Și așa are la capete flori. Și tot așa mă gândesc să o tai, numai că dacă o tai așa, tai direct pe mijlocul fundiței, așa că trebuie să gândesc, deși nu ar fi prea, n-ar arăta rău, pentru că marginea oricum e pe jumătate. Da, o să trebuiască să mă gândesc să văd cum o să le fac, dar de asta am luat-o. Mi-a plăcut tare mult când am văzut-o. Apoi am luat chestia asta ca să pun stickere, pentru că deja nu mai am spațiu de stickere și le am în niște cutii puse, însă am mai luat stickere acum, așa că... Și apoi pentru închizăturile de jurnale am luat curelele astea și cred că ar merge tare bine, chiar dacă nu or să fie cât cureaua, vă dați seama, dar cred că ar arăta bine cu chestiile astea și ar avea loc și unde să intre chestiile astea de la curea. Eu zic că ar arăta bine, de asta am și luat-o pe asta și la fel am luat-o și pe asta. Mi s-a părut așa, nu știu, ca un fel de metru din acela liniar sau ceva, nu știu, ca un material cusut. Da, mi-a plăcut cum ar arăta. Deci toate astea au fost 25 de lei. Apoi am intrat la Humana și acolo am dat mult mai mult, dar am stat să mă gândesc că folosesc chestiile astea în mai multe jurnale pe care vreau să le fac. Am luat chestia asta, care a fost e un șal, cred, sau ceva. Dar a fost 16 lei
și erau acum reduse toate la 8 lei. Și l-am luat pentru că tot așa poate vreau să-l folosesc la teguri sau poate fac ceva cu el. Tot în aceeași chestie am luat și pe ăla am dat 4 lei. Tot pentru asta am luat și șalul ăsta. Știți că am avut șalurile alea cu flori, alea nu au fost second, alea au fost cumpărate de noi, dar când am văzut pe asta m-am gândit că aș putea să-l folosesc cum l-am folosit pe acela, deși nu știu cât vedeți, are niște ațe pe aici așa și cred că merge tăiat fără să se rupă. O să încerc, însă mi-au plăcut volanele astea și de asta l-am și luat, pentru că m-am gândit că poate pe marginea paginilor sau, nu știu, o să văd, poate o să la teguri sau la ceva o să-l folosesc și e destul de lung, așa că o să-mi ajungă mult timp. Apoi, un alt lucru pe care, opa, mi-au mai căzut niște chestii pe aici, dar nimic. Un alt lucru pe care l-am luat a fost chestia asta, care e tot așa o perdeluță. Și aici arată așa. Dar mi-a plăcut, asta a fost 18 lei. Mi-a plăcut materialul. E așa ca un fel de yin. Și l-am luat cu gândul la jurnalul acela al comunismului. M-am gândit să fac niște cusături și să pun în jurnal. Și este destul de dreaptă chestia asta, chiar dacă are marginile astea, eventual o să tai cu ele cu tot sau o să văd. Și prin chestiile astea aș putea să bag ceva panglică când o atașez în jurnal. Apoi idei am destule. Apoi am luat, asta a fost 20 de lei, dar tot așa era 8 lei, totul la 8 lei astăzi. Am luat perdeluța asta și are flori. Și am luat fix pentru jurnalul acesta cu flori, că are și benzile astea tot așa cu flori. Și mă gândesc să fac tot așa un jurnal, adică în jurnalul ăsta să fac și să fie și 3D. Cel puțin coperta aș vrea să fie 3D și poate și în interior, de ce nu? Dar dacă îmi place cum iese și dacă nu mi se pare foarte complicat de făcut, cred că marea majoritatea jurnalelor o să le fac în genul ăsta, pentru că am o manie acum mai nou cu astfel de jurnale. Apoi un alt lucru pe care l-am luat au fost, astea cred că sunt fețe de pernă, cred că da, sau da, fețe de pernă, dar le-am luat pentru imprimeu. Mi-a plăcut imprimeu și au tot felul de ștampile din astea, așa, chestii din astea. M-am gândit că le-aș putea folosi, de exemplu, la un jurnal din ăsta de travel, de ce nu? Și are și inimioare, dar în fine, nu cred că voi folosi la nimic cu Sfântul Valentin. Și am luat 2 din astea. Astea cu siguranță la un jurnal de travel le voi folosi, pentru că fix pentru asta le-am luat. Și cu 2 fețe, deci mi s-au părut tare ok. Toate astea au fost 52 de lei. Diferența între alea și astea. Dar asta este. Acum ce să și facem. Apoi am fost la un magazin acolo lângă școală și mi-am luat niște peduri din astea la 6,90 lei, că am rămas fără. Și mi-am mai luat la 5,90 lei 2 seturi de cârlige din astea. Pentru că am descoperit acum că pot să agăț orice cu cârligele astea. Și sunt așa mijlocii. Iar pe cărucioarele acelea 2 trebuie din astea mai mari, pentru că sunt destul de groase. Cele pe care le am sunt micuțe și nu intră. Apoi am fost la magazinul chinezesc. Adică am fost doar pentru a lua chestii din astea. Pentru că sunt, mi se par ieftine. 1 metru de, cred că 1 metru e aici. Nu zice cât. Dar, nu. 1,2 metri.
Dar îmi plac benzile astea așa. Și un set din ăsta e 4 lei. Nu mi se pare mult. Și îmi plac că sunt așa micuțe și nu sunt plasticate. Adică exact material croșetat, așa sau cum să zic. Și am luat și pe acesta cu pompom. Astea le-am luat pentru jurnalul acela al comunismului, dar nu știu dacă nu cumva voi pune și în jurnalul ăsta, deși în ăsta am multe de pus și nu știu dacă voi folosi astea, dar asta neagră îmi place tare mult și astea negre sunt de obicei foarte greu de găsit, așa că pentru astea am fost și am dat 300 de lei. Deci de la astea la 300 de lei. Dar ce să facem? Ce să facem? Stați că nici nu știu cu ce să încep. Cu ce să încep? Am luat astfel de șervețele. Da, șervețele sunt din asta de se pun la prăjituri ele. Dar am găsit așa micuțe. Tot setul ăsta 4 lei. Și am luat, cred că al doilea care mi-a căzut pe jos. E tot un set din asta. O să vă și tai. Dacă am reușit să scot o foarfecă. Pentru că oricum vreau să le folosesc în jurnal. Și așa arată. Și pot fi folosite ca și pocket, ca un buzunărel sau ca și clustere, diverse chestii. Mie îmi plac tare mult astea. Și în jurnalele acelea de travel pe care le-am făcut, am folosit foarte multe din astea. Aveam o mulțime și aproape am ajuns să nu mai am. Apoi la 5 lei l-am luat pe acesta, care este mai mare. Deci ăsta 4 lei și ăsta 5 lei, ca să vedeți diferența. Și cu siguranță le voi folosi. Apoi la 5 lei am luat din astea micuțe, agrafe din astea sau cum sunt, clipsuri din astea. Și tot așa vreau să folosesc când atașez diverse hârtii sau mai nou îmi place chestia asta de când am folosit în ultimele jurnale. Apoi la 12 lei am luat bureții ăștia și chestia asta. Cred că Andreea mi-a trimis o pensulă din aia de dat pe șervețele cu lipiciul acela. Dar ăsta l-am luat pentru, mereu uit cum le zice, pentru tușierele pe care mi le-a trimis, ca să dau pe marginea hârtiilor. Iar astea pot fi folosite pentru orice. La 9 lei am luat chestiile astea de colțare, pentru că acasă am avut ceva probleme și tot are maică-mea o comodă din asta care are colțul exact spre cameră și ne tot lovim în ea, așa că am zis să încerc și cu colțarele alea. La 7 lei am luat clește. Sunt cică clește de rufe, dar eu le-am luat tot așa să le pun în jurnal. Eventual să prind cu ele, dar priviți ce frumoase sunt. Pot să prind, de exemplu, anumite pagini din jurnal și să lucrez pe ele sau, nu știu, m-am gândit că arată foarte fain și de asta le-am și luat. Apoi la 3 lei v-am zis că vroiam sticluțe din acelea de spray. Asta are și au și cu chestiile astea. Se prind astea și poți să le ții să le prinzi. Ce fain! Pot să prind de cârlige și să pun aici lângă mine pe cărucior și am spray-ul cu apă. N-am văzut că erau cu cârlige, dar da. Un bonus. Apoi cred că numai 2 am luat. Mă gândesc, da. La 7 lei am luat pietricelele astea. Tot pentru jurnalul acesta, pentru că vreau v-am zis, să fac ceva 3D. Și îmi plac chestiile astea. Eu mai am câteva pietricele negre. Doar negre mai am.
dar vreau ceva mai mare, așa micuțe am. Micuțe nu mai cumpăr. Apoi la 10 lei am luat cleștele de genul ăsta. Sunt din metal și tot așa m-am gândit să le folosesc, să-i folosesc pentru jurnale atunci când fac. Nu cred că voi pune vreun clește din ăsta în jurnal ca și să atașez hârtie sau ceva, pentru că sunt destul de grosiere. Dar, nu știu, eventual voi vedea dacă găsesc eventual ca un cearm așa și să poată fi folosit, poată fi luat și să-ți poți prinde hârtiile atunci când scrii ca să stea jurnalul drept. O să mă gândesc să văd ce idei îmi vin. Apoi am luat la 1,50 lei chestiile astea pentru uscat rufe sau eu știu. L-am luat pe asta la, cât a fost ăsta? 6 lei, ca să-mi usuc papucii, pentru că pe uscătorul ăla mi se pare destul de complicat. Sper să funcționeze, că am mai avut eu din astea și după aia le-am aruncat că nu mi-au plăcut. La 4 lei mi-am luat niște din astea de desfăcut la calorifere, că văd că îmi tot bubuie caloriferele noaptea. Așa că, da, de asta nu prea pot să dorm, că scot niște sunete foarte ciudate caloriferele și le-am desfăcut să le aerisesc cu șurubelnița. Și sincer îmi e frică ca nu cumva să nu pot să închid destul de repede. Eu mai am din alea, fluturași din aia, dar nu mai știu pe unde sunt. La 6 lei am luat chestiile astea. Și le-am luat ca o frunzulițe și au și frunzulițe așa micuțe. Și tot așa am luat pentru cearmuri. Așa că, da. La 6 lei am luat tot o din asta. Mi-a trimis și Andreea, dar am zis că să mai am una. Eventual, eu știu, să iau și cu mine când merg la Pitești și să pot avea una de rezervă. Și asta are și partea asta mai groasă. Mi-am mai luat, s-a făcut 2 lei de la 1 leu un baton din ăsta și mi-am luat 5. Apoi mi-am luat flori. Am luat chestia asta la 7 lei. Sunt din plastic. Când am ajuns acolo, mi-am adus aminte că, de fapt, da, mai degrabă decât la Jumbo, acolo găsești flori tot timpul din astea. Și nu mi se pare scumpe. De exemplu, ăsta 7 lei nu mi s-a părut așa scumpă, pentru că pot să folosesc o din asta sau doar o singură din asta și mi-ajung mult timp. Flori am luat foarte multe. Nu neapărat flori, cât frunzulițe din astea. Apoi la 2 lei am luat chestii din astea și am luat 3. Mă gândesc să folosesc tot așa pentru jurnalul acesta, eu știu, câteva bobițe din astea, o să văd. La 8 lei am luat frunzele astea, tot așa ca să pun în jurnal, pe coperta aceea pe care vreau să o fac. Tot la 8 lei astea, toate frunzele astea erau 8 lei. Apoi astea le folosesc, nu mai întrebe. Ăsta tot la 8 lei. Mi-am găsit o chestie de asta cu panda. Și am zis că o pot pune acolo lângă pat. Am un cărucior din acesta și vreau să-l folosesc pe post de noptieră. Și merge pe el. Astea cât au fost, Doamne? Cred că 5 lei, da. Mi-am luat mărgeluțe din astea. Sunt sticăre, de fapt. Și se lipesc astea pentru unghii, pentru diverse, pentru să le pui pe față. Dar eu vreau să fac niște chestii acum de Sfântul Valentin și care cred că este poimâine. Deci poimâine o să aveți video separat cu Sfântul Valentin. Și vreau să folosesc chestiile astea. Apoi, tot la 5 lei am luat astea pe auriu.
La 10 lei am luat chestiile astea care sunt lungi așa și cred că sunt șiraguri, dacă nu mă înșel. Și nu știu dacă sunt șiraguri pe lung sau pe lat, dar le pot și tăia și pot să pun, eu știu, ori în jurnale, ori pe colaje. La 9 lei mi-am luat stickerele astea. Vai, deci așa stickere frumoase au acolo. De nu aveți idee, să găsesc foarfeca. Sper să puteți vedea pentru că sunt din astea transparente. Le-am luat. Prima oară am crezut că sunt ceva pe stilul ăsta chinezesc, dar văd că sunt flori. Opa. Sunt așa pe verticală mai mult. Și sunt câte două din fiecare. Din păcate am ajuns acasă foarte târziu. Așa că numai pe noapte mai pot face videoclipul. Și așa, asta vine așa. Îmi plac tare mult stickerele. O, asta e ca un tag așa. Din păcate, rinita mea iarăși face de cap. Pentru că nu știu ce se întâmplă. Astea sunt ca și clusterele, acum văd. Ok. Că văd că și cu dantelate aici, cu washi tape. Și așa. Storage label. Interesant. Asta e la fel și acestea două. Și tot la 9 lei am luat pe albastru. Nu o să le mai desfac pentru că eu cred că sunt la fel. Așa că, adică la fel, tot în genul ăsta. Haide să ne uităm. Că nu sunt curioasă să văd. Nu știu dacă voi sunteți curioși, dar mă gândesc că dacă sunteți pe canalul ăsta, sunteți curioși și vă plac stickerele. Ok, apoi am ăsta, care cred că e așa. Și așa cu doi lizi din ăia. Ce frumos! Ăsta e așa. Invers. Deci astea sunt numai bune pentru jurnalul ăsta cu grădina secretă. Și avea acolo o mulțime de stickere din astea cu tot felul și mi-am adus aminte că am, cred că și notepad-uri din alea cu flori și cu grădini, trebuie să mă uit să caut. Cu siguranță am, dar oare pe unde le-am pus? Aia, că nu văd că nu le-am mai găsit. Astea cu eticheta. Ăsta ce drăguț e. Auziți cum face acest calorifer. Nu știu ce se întâmplă cu el. Sper să nu bubuie. Și asta e ultimul. Nu știu de ce nu focusează chestiile astea. Încă două cârlige din astea la 1,50 lei. Apoi, asta cred că a fost 9 lei. Tot așa e o frunză din asta cu frunzulițe mai late. Apoi am luat lăcrămioare, care sunt florile mele preferate, alături de trandafirii negri. Sunt cam pe același loc, dar îmi plac tare mult lăcrămioarele. Și mă gândesc tot așa să incorporez în acest jurnal. Și la 8 lei feriga asta. Îmi plac tare mult ferigile astea. Și de câte ori am avut, le-am folosit până la ultimele. Și cred că ultimul lucru, dacă nu mă înșel, ultimele chestii pe care le-am luat,
Sunt aceste batistuțe la 4 lei și sunt cu flori. Și tot așa le-am luat pentru buzunarele, să fac buzunarele în jurnale. Și acesta e așa. Am luat câte 2 din fiecare și apoi am mai luat încă 2 așa. Și astea mi-au adus aminte, sunt și ele cu flori, dar mi-au adus mai degrabă aminte de faptul că atunci când eram pe vremea comunismului aveam așa batistuțe, știți? Nu știu care mai știți sau care aveți ceva de genul ăsta când erați mici și care trăi pe vremea respectivă, dar am luat asta cu gândul să folosesc în jurnalul acesta al comunismului. Acestea sunt cumpărăturile de 300 de lei de la magazinul chinezesc. Deci 5 lei colo, 3 lei colo, 7 lei colo, astea sunt cele mai scumpe. Pentru că ei din ala zici că e ieftin, aia e ieftin și când ajungi la casă faci infart. Dar asta este. Oricum, nu cred că o să mai cumpăr mare lucru, adică nu o să mai cumpăr absolut nimic luna asta și cealaltă, pentru că am foarte multe și vreau să le folosesc. Așa că următorul lucru pe care îl voi face, mă gândeam că va fi că va fi coperta de la jurnal, dar cum sâmbătă este 14 februarie, mă gândesc să fac niște colaje cu ceva idei pe care le am în cap și care m-au inspirat de pe Pinterest, să vedem, cred că asta o să fac. Și atunci, duminică va fi jurnalul cu grădina secretă și anume coperta. Pentru că în funcție de coperta asta o să fac hârtiile și ceea ce va intra în jurnal. Da, după cum vedeți, am alte chestii de adăugat la alte chestii, dar sper că astea le voi folosi și nu le voi face hoarding, pentru că deja nu mai suport. Dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like, un subscribe în canal, spuneți-mi care din chestiile astea v-a inspirat și care vă inspiră sau ce vreți să fac, ce mai pot să fac cu lucrurile pe care le-am luat. Nu știu, dați-mi idei. Eu sunt deschisă la idei. Așa că, dacă v-a plăcut videoclipul, like, subscribe, apăsați clopoțelul ca să știți exact când mai postez astfel de videoclipuri și noi ne vedem într-un clip următor, pe data viitoare.